Deci, tocmai ți-ai cumpărat prima ta cameră și nu știi ce să faci cu ea. Uite 5 chestii când îți iei prima cameră. 1. Să o scoți din cutie și cu ocazia asta aruncă și manualul. Glumesc, manualul e cea mai importantă chestie din cutia aia. Frunzărește manualul și ia fiecare meniu și funcție în parte ca să afli ce face. Face bună o cameră dacă nu știi să o folosești. Poți avea inclusiv butoane alese de tine pentru diverse funcții pe care le preferi, cum ar fi ISO, White Balance, meniuri speciale și așa mai departe. Și uite o chestie bonus, nu uita să faci update la firmware, uneori update-urile adaugă funcții sau performanțe mai bune. 2. Cumpără un card. În funcție de camera pe care o ai, vei ști ce card să cumperi. O cameră 4K are nevoie cam de 100 de megabits pe secundă viteza de scriere. Dacă ai ceva mai performant, poate te duci chiar în 300, dar să știi că sunt mai scumpe. Și nu uita să le ții bine, că se pierd foarte ușor. 3. Trebuie să înveți setările camerei. Mai pe scurt, trebuie să înveți expunerea care e bazată pe ISO, diafragmă și viteză de expunere. Ca să vezi ce efect are fiecare din setările astea, cel mai bine este să intri în modurile camerei și să le iei pe rând. Odată ce le stăpânești, ești pregătit să intri în modul manual ca să faci propriile setări în funcție de ce ai nevoie. 4. Cumpără primul tău obiectiv. În funcție de ce îți dorești să faci în viitor, vei putea alege și primul tău obiectiv. Vrei să pozezi un peisaj, ai nevoie de un obiectiv wide pentru a prinde totul în poză. Vrei un portret, atunci ar trebui să ai un obiectiv ceva mai lung, cum ar fi un 35, 50, 85. 5. Nu uita să fii creativ. Până la urmă, de asta ai cumpărat camera. Uită-te la lucruri din altă perspectivă. Urmărește-ți pasiunea și imaginația. Oare cum ar fi dacă ți-ai pune camera în frigider? Cam atât pentru azi. Dacă mai ai și alte întrebări, te aștept în comentarii să discutăm acolo. Și încă ceva. Like, share, subscribe, bla bla bla, pupi pa.